Focus. Bună seara, doamnelor și domnilor, iată care sunt principalele știri de astăzi. S-au rupt nori și un vânt puternic a lovit Banatul azi noapte, zeci de copaci au fost culcați la pământ. Un copil de doar un an a căzut de la etajul 4 al unui bloc din Petroșana, supraviețuit însă în stare gravă. Caz rupt din filmele de groază, o femeie punea în operă un sângeros ritual de magie neagră, victime erau proprii nepoți. A fost prăpădă aseară în Banat, a plouat cu grindină și vântul a bătut cu aproape 80 de km pe oră. Zeci de copaci au fost puși la pământ. Județul Timiș a fost sub cod portocaliu de vijelie timp de mai multe ore. În orașele Timișoara și Lugoj, mai multe acoperișuri au fost luate pe sus și mai multe localități au rămas fără curent. După o zi cu temperaturi de peste 30 de grade, puțin după ora 22 a început prăpădul. Autoritățile au emis avertizarea de cod portocaliu și au trimis mesaje ro alert. Curțile oamenilor au fost acoperite de bucăți de gheață, iar tunetele și fulgerele s-au auzit timp de aproape o oră. Grindina, mare cât un ou de porumbel, a distrus culturile. La Timișoara, vântul puternic a smuls acoperișul unui bloc și l-a aruncat peste câteva mașini. Au picat elemente din construcția blocului de pe bloc, un BCA, și a spart luneta mașinii. Proprietarii de la etajul 4 și 3 sunt inundați în urma prăbușirii acoperișului. Mai întâi a luat vântul această folie, lemnele, polistirenul și dintr-o dată, cum eram pe balcon de la 4 și m-am uitat în dreapta, am văzut cum începe să se desprinde bolțarii, să pice exact ca un pian. Ca și cum când la un pian și faci drrrt, așa au căzut. S-a auzit o bubuitură tare. În momentul acela am sunat pompierii. De la etajul 4 unde locuiesc eu nu s-a văzut la parter, deci foarte mare, foarte mare vigilia. Cei care locuiesc la ultimul etaj al blocului au fost nevoiți să-și pună găleți și oale prin apartament pentru a aduna apa care se scurgea din acoperiș. Proprietarii dau mai puțin vina pe vijelie cât pe cel care le-a făcut acoperișul. Acum a zburat tot. L-a chemat. Trebuia să finalizeze în 20. Luna 5 a 2022. Tot ne amână. Unde dormiți acum? Nu știu. Unde? Stăm pe casa scării. Vigilia a fost urmată de o ploaie puternică. Precipitațiile, spun pompierii militari, au depășit pe locuri chiar și 80 de litri. Chiar dacă ploaia s-a oprit de mai bine de o oră, mai multe străzi, dar și parcări sunt inundate. Aici, de exemplu, în această parcare, apa a atins peste 60 de centimetri. Puteți vedea ușile mașinilor care sunt în apă. Echipajele Societății de Apă a orașului, dar și pompierii militari au lucrat toată noaptea pentru a elibera străzile. Canalizarea nu a făcut față precipitațiilor pe mai multe străzi și bulevarde din Timișoara, îndeosebi în zona de sud a orașului. Aici, de exemplu, sunt șinele de tramvai sub 30 de centimetri de apă, iar întreg bulevardul este inundat. Nu puțin au fost intervențiile pentru îndepărtarea copacilor puși la pământ. Vântul a rupt și mai multe cabluri de curent și a lăsat o parte bună din oraș fără energie electrică. Astăzi, autoritățile vor face o evaluare a pagubelor. Probleme au fost și în Lugoj. Acolo zidul de la un cimitir a căzut din cauza vijeliei. La spitalul municipal, furtuna a smuls din rădăcină mai mulți copaci care au creat pagube mari. Unul dintre ei a dărâmat gardul de la laborator, înspre stradă. Acesta, din păcate, a reușit să spargă țeava de gaz care a alimentat bucătăria de unde sunt treniți pacienții, iar astăzi, din această cauză, pacienții vor primi hrană rece. În Buziaș, mai multe rachete antigrindine au fost lansate în timpul furtunii pentru a evita un dezastru. Și chiar a fost evitat. Doar două străzi au fost inundate în oraș și câțiva copaci au fost prăbușiți de vânt. Sâmbătă așteptăm din nou instabilitate, mai exact în noaptea de vineri spre sâmbătă. Vom fi din nou traversați de un sistem frontal, un front rece, care va aduce și o răcire a vremii. Din această seară, furtunile se vor muta în sud-estul țării. Un bebeluș de un an a scăpat ca prin minune cu viață după ce a căzut pe geam de la etajul al patrulea al unui bloc din Petroșani. Vă avertizez că urmează imagini care vă pot afecta emoțional.
Într-o clipă de neatenție a părinților, copilul s-a urcat pe un taburet când fereastra era deschisă. Norocul a făcut ca o copertină să atenueze căderea. Când echipajele SMURD au ajuns la fața locului, copilul prezenta semne vitale. Medicii au decis însă să-l transporte la spitalul din Petroșan pentru mai multe investigații, însă după o evaluare a fost trimis cu elicopterul la Timișoara. Polițiștii au deschis un dosar penal pentru vătămare corporală din culpă. Părinții copilului urmează să fie audiați. Poliția destructurat o rețea uriașă specializată în furtul de combustibil. Furtul de operare al hoților este cel care i-a luat prin surprindere chiar și pe oamenii legii. Ce dispozitive foloseau pentru a fura benzina din cisterne, aflați imediat în jurnal. Ucraina nu va ceda teritorii în schimbul păcii, este replica tranșantă a președintelui Zelensky la sugestiile făcute de fostul secretar de stat american Henry Kissinger. Între timp, luptele nu contenesc în Donbass, 40 de orașe ucrainene sunt bombardate de ruși. Pretutindeni în aceste localități planează spectrul foamei și al morții. Războiul are însă repercursiuni în întreaga lume. Banca Mondială avertizează că o recesiune globală este iminentă. Pacea cu Rusia în schimbul cedării de teritorii e doar o iluzie, spune președintele ucrainean. Цьогоріч в Давосі це знову прозвучало. Попри тисячі російських ракет, які вдарили по Україні, попри десятки тисяч убитих українців, попри Бучу, попри Маріуполь тощо, попри зруйновані міста і попри побудовані російською державою фільтраційні табори. І за всіма цими геополітичними міркуваннями тих, хто радить Україні щось віддати Росії, великі геополітики завжди не хочуть бачити звичайних людей, звичайних українців. Мільйони тих, хто, власне, і живе на території, яку вони пропонують обміняти на ілюзію миру. Zelenski dă astfel o replică publică fostului secretar de stat american Henry Kissinger, consilier a doi președinței Statelor Unite. Faimosul analist în geopolitică susține că granițele ar trebui redesenate conform noilor realități. Negotiations on peace need to begin the next two months or so. The outcome of the war should be outlined by the before it creates upheavals and tensions that will not be could be even harder to overcome. Ideally, the dividing line should return to the status quo ante. Ideea a fost primită cu ostilitate la Kiev. Consilierul prezidențial Alexei Arestovici a avut chiar o ieșire nervoasă pe această temă. Запікаємо і скажемо так делікатно, що пошли би ви нахуй долбойови, блядь. З такими предложениями, блядь. А немножко поторговать українською територією, вообще охерели, что ли там? У нас кровь, у нас дети умирают. Солдаты, блин, пехота снаряды останавливают собственными телами, блин. Они нам рассказывают, как пожертвовать, блядь, этими самыми территориями. О, выкусите, блядь, никогда такого не будет. Între timp, ofensiva rusească în Donbass a atins un nou punct culminant. Luptele grele continuă la Severodonetsk. Orașul este aproape încercuit, iar mii de localnici rămași captivi în oraș nu mai au acces la apă, hrană și medicamente. As we say in Ukraine, nowhere is safe. The Russians just hit everything. They don't care. Oamenii adună într-o valiză ce pot și înfruntă moartea pentru a părăsi orașul. I'm from Severodonetsk. You wouldn't like it. It's horrible. People who have left just have a suitcase and no money, with nowhere to go. Aproape nicio casă din orașul în care locuiesc peste 100.000 de oameni nu a scăpat de bombele Moscovei. What are we supposed to do? We will repair everything, but we have no money and no job. Într-o situație similară se află alte 40 de localități mai mici din Donbass. Ajutoarele și voluntarii ucraineni pătrund tot mai greu în aceste zone bombardate intern. Tragediile sunt la tot pasul. It's hell. You know, it's hell first. Every day shelling. Second, a lot of death. Third, humanitarian problems. Războiul din Ucraina are consecințe globale. O recesiune de proporții este iminentă.
we're working hard on Ukraine, but also on other consequences around the world in terms of the rise in food prices and fertilizer prices, which are a challenge for the world. Declarația oficialului Băncii Mondiale este doar ultimul dintr-un lung șir de avertizmente. Luna trecută, Banca Mondială a tăiat cu peste 3% estimările cu privire la creșterea economiei globale, care a ajuns astfel pe teritoriu negativ. Caz rupt din filmele de groază în Madrid, alertați de strigătele disperate ale unor copii, polițiștii au descins într-o locuință. Ce au văzut acolo i-ar fi șocat și pe cei mai curajoși oameni. O femeie punea în operă un sângeros ritual de magie neagră. Victimele ceremoniei satanice urmau să fie proprii ei nepoți. Aceasta este fotografia făcută publică de poliția din Madrid. Se pot vedea coarne de țap, pene de găină, 8 vase de cristal cu lichide, 2 cupe mari de metal, fotografii cu persoane moarte și dovleci. Este altarul unde femeia de origine venezuelană începuse un ritual specific magiei negre. Vecinii îngroziți de strigătele de ajutor ale copiilor au chemat de urgență poliția. Niciodată nu s-ar fi gândit că în casa de lângă ei se întâmplă astfel de lucruri. Polițiștii au fost nevoiți să spargă ușa pentru a pătrunde în locuință. Estos gritos desesperados de niños pidiendo auxilio, pudieron escuchar perfectamente que decían, por favor, estamos en peligro, sáquenos de aquí. Cei doi copii de 10 și 11 ani primesc acum îngrijiri psihologice. Bunica a fost arestată. Este deja al doilea caz din ultima perioadă din Madrid când poliția intervine pentru a opri ritualul satanice care ar fi putut să sfârșească tragic. Acum un an, o femeie tot din America Latină a fost reținută pentru acuzații similare. Pe fondul crizei economice din ultimul deceniu, în Venezuela, țara de proveniență a femeii reținute de polițiști, cultele satanice câștigă tot mai mulți adepți. Tragedie pe o șosea din Dâmbovița. O fetiță de doar 10 ani a fost pulberată de o mașină și n-a avut nicio șansă la viață. Copila a ieșit din curte și voia să traverseze. Purta în brațe o pisică, nu a văzut mașina venind, iar impactul a fost devastator. Copila de doar 10 ani se afla cu părinții în curte. La un moment dat a ieșit pe poartă purtând o pisicuță în brațe. Nu s-a uitat pe stradă să vadă dacă vin mașini. Mamă, de mână. Să fi scăpat din mâna mamei, să fi fugit, ce credeți? Nu știu, așa se vorbește, dar nu se știe nimic. Este circulație foarte mare. O șoferiță se apropia din partea dreaptă. Nu a putut evita impactul. Copila a fost pulberată pe șosea. Uitați pisicuța, era cu pisicuța în brațe. Pisicuța a murit și ea. Unde-i pisicuța? Iubea foarte mult animalele. Dar unde era fetița? În curte, nu? Era în curte sau pe stradă? Aici a vrut să pleacă în stradă, așa. Dar aici nu veneau mașini. În urma impactului, șoferița a intrat în stare de șoc. Dumneavoastră erați la volan? Lăsați-mă în pace, mă, frate, că e în stare de șoc. Polițiștii au deschis o anchetă și urmează să stabilească exact cum s-a petrecut tragedia. 25 de hoți care furau benzină din cisternele de aprovizionare ale stațiilor PECO au fost prinși astăzi în urma a 70 de percheziții pe care polițiștii secției transporturi le-au făcut în zorii zilei. Descinderile au avut loc în București și în alte 10 județe, iar capii rețelei de traficanți au fost reținuți la Constanța. Anchetatorii au prins cu 12 tone de combustibil furat, 170.000 de lei și 26.000 de euro. Poliția susține că mai mulți angajați ai unei firme ar fi furat produse petroliere. Modul de operare era unul cu totul special și implica utilizarea unor dispozitive electronice. Fiecare cisternă care aprovizionează o benzinărie are un aparat care măsoară cantitatea de combustibil pe care o trimite în rezervoarele stației PECO. Hoții montaseră sub cisternă un dispozitiv clonat, care funcționa cu o telecomandă. În momentul când ei apăsau telecomanda, bruiau dispozitivul original al cisternei și astfel modificau cantitățile de combustibil furnizate benzinăriilor. Azi dimineață, polițiștii constanțeni de la transporturi au pus în aplicare 70 de mandate de percheziție domiciliară. Dosarul penal însumează infracțiuni de fur calificat, înșelăciune și fraudă informatică. Descinderile au avut loc în municipiul București, precum și în județele Constanța, Tulcea, Ialomița, Călăraș, Ilfov, Prahova, Dâmbovița, Argeș, Brașov și Giurgiu. La domiciliile celor 25 de membri ai rețelei, polițiștii au găsit 12 tone de benzină și motorină, 30 de telecomenzi pentru bruiaj, 12 pompe de benzină, 38 de telefoane mobile și bani în numerar, 170.000 de lei, 26.000 de euro și 400 de dolari australieni. Crește numărul medicilor de familie acuzați că au emis certificate de vaccinare false. Astăzi au intrat în vizorul procurorilor alți 3 doctori din Timișoara, Lugoș și Reșița. Ei sunt suspectați că ar fi eliberat peste 8.000 de documente care atestau fictiv imunizarea contra COVID. Colegul meu, Ovidiu Vărădeanu, vine cu mai multe amănunte despre acest caz. Ovidiu, bună seara! Câte descinderi au avut loc?
Bun găsit! 5 descinderi au fost făcute în această dimineață de polițiștii de la combaterea criminalității informatice împreună cu jandarmii de la trupele speciale în cele 3 orașe. Au fost făcute percheziții la locuințele medicilor, dar și la cabinetele acestora. Oamenii legii spun că cei 3 făceau parte dintr-o grupare care ar fi intermediat obținerea unor certificate false de vaccinare. Prețul pe care îl plăteau persoanele care aveau nevoie de documentul de imunizare era între 300 și 400 de euro. Banii erau încasați de oamenii de legătură ai medicilor și predați apoi acestora. Ofițerii de la crimă organizată spun că pentru aceste servicii doritorii nu se mai prezentau la centrele de vaccinare, ci trimiteau doar cartea de identitate prin intermediar. După 2-3 săptămâni primeau certificatul verde de vaccinare emis în fals. Medicii accesau sistemul informatic și introduceau datele pacientului fără ca acesta să treacă pe la cabinetul medical. De serviciile grupării ar fi profitat peste 8.000 de persoane din întreaga țară. Perchezițiile de astăzi sunt o continuare, de fapt, a unei operațiuni declanșate în luna martie, atunci când au fost ridicate și duse în fața procurorilor din Cot Timișoara 10 persoane, oameni de legătură ai grupării care timp de 2 ani, în 2021 și 2022, au făcut posibil obținerea documentelor de vaccinare false. 7 dintre ei au primit atunci control judiciar. La perchezițiile de astăzi au fost ridicate mai multe telefoane mobile, laptopuri, memory stick-uri, dar și carduri de memorie. Cei implicați în acest dosar sunt cercetați pentru săvârșirea infracțiunilor de constituire de grup infracțional organizat, zădărnicirea combaterii bolilor, fals informatic și fraudă informatică. Acesta este cel de-al treilea caz în care medicii de familie au permis obținerea unor documente false de vaccinare. La început se folosea metoda vaccinării la chiuvetă, iar apoi s-a trecut la introducerea datelor persoanelor direct în sistem, fără a mai fi necesară prezența doritorilor în cabinetele medicilor de familie. Atât deocamdată de aici. La revedere! Inspectorii fiscului au descins în cel mai mare centru comercial din capitală. Comercianții de la Dragonul Roșu au fost controlați de 10 de echipe ale ANAF. Aici ar fi paradisul evaziunii fiscale. Puțini sunt vânzătorii onești care plătesc impozite și nu vând produse contrafăcute. În acest centru comercial sunt 60 de echipe de la ANAF care fac controle. Sunt vizați operatorii economici care nu-și declară și nu-și achită obligațiile la termen. De asemenea, sunt luați în vizor de către ANAF și vânzătorii care aduc aici produse contrafăcute. Periodic, complexul este vizitat de fisc. Imediat ce pleacă inspectorii, practicile ilegale sunt reluate cu repeziciune. Acolo este un loc în care evaziunea fiscală este la ea acasă. Și așa cum am spus de la începutul mandatului, lupta ANAF-ului va fi împotriva celor care fac evaziune fiscală. În acest context, reprezentanții ANAF spun că vor face zilnic astfel de controle. Vor aduce chiar în capitală inspectori din alte județe. Până acum, operațiunea numită Cristal a dus la acordarea 152 de amenzi în valoare de aproape 1.400.000 de lei. Sunt tot mai multe atacuri ale hackerilor care vizează conturile bancare. Aproape 2000 de români au căzut victime doar în ultimul an. Un singur click i-a transformat în păgubiți. Unii dintre ei au pierdut chiar și 10.000 de euro. Phishing-ul este cel mai des întâlnită metodă. 1899 de români au depus plângeri la poliție doar în 2021. Românii naivi și cu foarte puține cunoștințe cibernetice au căzut foarte ușor în plasă. Aproape dublu este numărul celor înșelați. Predominant în zona bancară sunt infracțiunile de tip phishing, care, din păcate, unele sunt de succes și produc pagube în rândurile cetățenilor. Se introduce cod malițios în platformele de plată online. De exemplu, vizitezi un magazin de plată online sau un magazin de comerț online, vrei să plătești cu cardul, atacatorii introduc și injectează cod malițios care permite colectarea datelor de card. Doar în primele 3 luni ale acestui an, 2719 români au rămas fără bani pe card, de la câteva sute de euro până la 10.000. O singură aplicație i-ar fi putut salva. Când revenim la setările din fabrică, să nu uităm faptul că este important să avem și un backup, pentru că ne vom pierde datele respective. De aceea trebuie să subliniez 2 pași importanți în igiena noastră de securitate cibernetică, să avem antivirus, o soluție de securitate pe toate dispozitivele, să facem regulat backup al datelor pe care nu vrem să le pierdem. De Paști, când românii au cumpărat cadouri, au dat comenzi online, s-au registrat cele mai multe atacuri.
una dintre cele mai agresive campanii de propagare a malware-ului este exact campania de acele mesaje transmise de Paște de către atacatori, în care ni se spunea că avem un mesaj vocal, mesaj pe care îl putem accesa dacă accesăm un anumit link. În momentul în care apăsam pe link, se descărca o aplicație, dacă instalam aplicația respectivă și acordam permisiuni aplicației respective, practic atacatorii aveau acces la toate datele noastre. A doua cea mai mare infracțiune online în România este pornografia infantilă. DIICOT a reușit să destructureze câteva grupări doar în ultimele 12 luni. Un bărbat din Găiești a fost la un pas de moarte după ce era să fie spulberat de o mașină chiar pe trecerea de pietoni. Vă avertizez că urmează imagini care vă pot afecta emoțional. O cameră de supraveghere a surprins întregul moment. Pe imagini se vede cum bărbatul care împingea un cărucior de cumpărături se asigură înainte de a traversa. După doar 3 pași însă, era să fie spulberat de o mașină. Șoferul frânează în ultimul moment și mașina se oprește în cărucior. Pietonul a scăpat doar cu o sperietură zdravănă. Încă un incident la metroul din capitală, la doar 2 zile după ce peste 100 de oameni au fost evacuați de urgență. În această dimineață, între stațiile Tineretului și Eroii Revoluției, circulația trenurilor a fost oprită pentru că un fum gros se ieșea din subteran. Un izolator care s-a defectat, spun reprezentanții Metrorex. Alarma a fost dată în această dimineață la ora 4, când în tunelul dintre stațiile Tineretului și Eroii Revoluției a fost sesizat un puternic miros de fum. Conductorul a oprit imediat trenul și l-a cerut oamenilor să coboare. Cele două stații au fost închise de către ISU până la remedierea problemei. Din fericire, de această dată nu a fost nevoie de evacuarea niciunui călător, iar circulația trenurilor a fost reluată în scurt timp. Echipe de intervenție ale Metrorex, dar și mai mulți pompieri au fost chemați să intervină. Se pare că un izolator aflat între șina de alimentare cu energie și calea de rulare s-a deteriorat din cauza umidității și a prafului din tunel. La 70 de kilometri de cale dublă există un izolator la 5 metri. Sunt mii de izolatori în metro. Unii au și 40 de ani. Atâta pot. La momentul respectiv, când cedează, cedează. Instalațiile electroenergetice și alimentare, unele sunt produse în 1987 de o fabrică de la Băilești, care de 20 de ani este izlaj. Incidentul de astăzi de la metrou vine la doar 2 zile după ce un tren de călători a rămas blocat în Piața Romană. Atunci un fum înecăcios a invadat unul dintre vagoane și 172 de călători au fost evacuați. Deci între Romană și Universitate a luat metroul foc. Oamenii s-au panicat, ne-am dus toți în ultimul vagon și ieșea fum și ne-a fost frică că murim asfixiați. Acum văd că ne-a evacuat, au venit pompierii și o luăm așa toți pe jos din tunel. Voci din cadrul Metrorex spun că incidentul de la Piața Romană s-ar fi produs din cauza greutății din vagon la acea oră. Mai precis, bara de torsiune folosită pentru stabilizarea trenului s-ar fi rupt și a atins un captator de curent și așa s-a produs un scurt circuit. Mulți dintre călători ar fi vrut să spargă geamurile pentru a ieși mai repede, însă nu au avut cu ce. Ciocanele de pe pereții vagoanelor lipsesc. Trenurile de metrou nu trebuie să aibă așa ceva. Trenurile de metrou merg prin niște galerii, prin niște tuneluri. Dacă ai o degajare de fum în afara trenului, spargi geamul pentru a-ți intra fumul înăuntru. Există scări în fiecare tren, vagon de metrou, care mecanicul de tren și ajutorul, acolo unde este ajutor sau firma de pază, montează această scară și pe bancheta tunelului se deplasează călătorii. Ambele incidente au avut loc pe magistrala 2, care a fost dată în folosință în 1987. De atunci nu a mai fost schimbat nimic, iar pe o magistrală mai nou dată în folosință, situația este mai gravă. Stația Pasarabul în metro circulă cele mai vechi tarnituri de metro, peste 30 de ani și arată așa cum puteți vedea și dumneavoastră. În București sunt folosite peste 90 de garnituri de metrou. Zilnic, cu trenurile din subteran, circulă peste 600.000 de bucureșteni. Rudele unei românce care a îngrijit un bătrân în Italia îi cer acum despăgubiri uriașe acestuia. Susțin că femeia a contractat COVID de la angajatorul ei, iar boala ar fi dus la deces. Câți bani pretind moștenitorii, aflați în câteva minute. Cu un război la graniță de 3 luni, militarizarea țării are loc, chiar dacă nu este extrem de vizibil acest lucru. Dragoș Pătraru ne poate spune mai multe. Dragoș, te ascultăm. Bună seara!
Bună seara! România continuă cu o furie demnă de cauze mai bune, cursa înarmării. Cumpărăm avioane, producem mini-submarine, am pus în fruntea guvernului un general de armată, trăiți, mă rog, numai greoi, așa, model vechi, 3 cuvinte pe minut, dar util cauzei, e foarte important. Discutăm pe scurt despre militarizarea țării. Da, corect, militarizarea e de mult începută, sau altfel spus, nu s-a oprit niciodată. Așa e, dar se executa mai discret, așa, în multe cazuri trebuia să te uiți cu lupa ca să ghicești poleții de sub blana de politician sau de jurnalist. Acum, sub pretextul războiului, e la liber, fără perdea, chiar cu accente ușor sfidătoare. Vorbim mai multe, inclusiv cu ministrul civil, culmea, al apărării, domnul Vasile Dâncu, de la ora 22. Explozia de vegetație adusă de venirea vremii calde dă Bucureștiului un aspect de savană africană. În multe parcuri, iarba nu a văzut coasa nici măcar o dată anul acesta. Buruienile ajung și la 2 metri înălțime. Oamenii sunt revoltați. Dincolo de aspectul inestetic, ei reclamă pericolele la care sunt expuși copiii care se joacă în aer liber. În Parcul Tineretului, unul dintre cele mai mari din capitală, hectare întregi sunt în paragină. În mai multe zone, vegetația nu a fost toaletată, iar buruienile trec de un metru înălțime. Nu sunt în vreo junglă sau într-un loc, o pădure la marginea Bucureștiului, suntem chiar în centrul capitalei, în Parcul Tineretului mai exact, unde iarba practic măsoară 1,5 metri, practic este cât mine. De plâns, pentru că eu stau aici din 61, așa ceva n-am văzut niciodată în parcul ăsta. Aici era un rond, cu... nici nu vă spun ce trandafiri erau, mai e ceva, nu mai e nimic. Spațiul verde nu este întreținut. Și dacă ne adresăm autorităților municipale, primim niște răspunsuri neclare, din care nu rezultă intenția de a remedia problemele pe care noi le sesizăm. Gândiți-vă că zona parcului care ține de sectorul 4, deci dacă mergeți și vedeți cum e acolo și cum e aici, îți dai seama imediat că ăsta e lăsat de izbeliști. Mulți se tem chiar să-și lase copiii să se depărteze de alei. Ar trebui tunsă, pentru că e periculos pentru copii, nici nu putem să-i lăsăm să ducă acolo. Ne e frică de căpușă, ne e frică de multe altele și mai mult la locurile de joacă. Dacă n-ar fi fost iarba atât de mare, poate ați fi stat pe o pătură? Poate aș fi stat. Frică de găzgănit. Căpușe, șerpi, șopârle mai trece pe aici. Urât, urât, urât de tot. Burian mare. Lucrările de întreținere al parcului sunt realizate sporadic și de mântuială, susțin cei care locuiesc în apropiere. După 2 ani de mandat, primarul Nicu Șordan dă încă vina pe greaua moștenire. Alpabul a lansat de multă vreme o procedură de achiziție care încă nu este finalizată pentru mai multe loturi cu companii private. Până atunci lucrăm încă cu compania parcului. Pe zona de tuns iarbă suntem mult mai bine decât anul trecut. Bucureștiul este capitala europeană cu cea mai mică suprafață publică destinată locuitorilor și cu cele mai puține parcuri și grădini. Odată cu venirea sezonului cald, polițiștii din Timișoara au început să patruleze prin parcuri, doar că de această dată într-un mod aparte, pe biciclete și cu șalupa. În acest fel, oamenii legii ajung mai repede la intervenții și fac și mișcare. Timișoara este orașul din România care poate fi traversat de la est la vest mergând doar prin parcuri, așa că traseul polițiștilor pe bicicletă este destul de lung. Parcurilor li se adaugă malurile râului Bega, care măsoară doar pe o parte 15 km. Le patrulăm din capătul Timișoarei, respectiv de la parcul Uzinei, până la Solventul. Este o distanță destul de mare, dar o acoperim, facem față tuturor necesităților, încercăm să prevenim toate faptele care se întâmplă și dacă este foarte necesar, atunci sancționăm pe cine nu se conformează. Bicicliștii poliției locale au o sănătate demnă de invidiat. În fiecare zi fac 10 de kilometri pe 2 roți. Facem mișcare, suntem mai lejer îmbrăcați și ne ajută. Sportul, în principiu, este un lucru binevenit pentru toată lumea. Păstrăm condiția fizică, nu mai mergem la sală,
Este foarte bine. Poliția locală Velo a fost înființată în 2014. Atunci, primăria a cumpărat peste 30 de biciclete pe care le-a donat instituției din subordinea sa. De-a lungul timpului, multe dintre ele s-au stricat și nu au mai fost reparate. Avem și un număr de 17 biciclete în dotare cu care colegii mei acționează în teren. Echipa Velo este în permanență în contact cu colegii de pe șalupa care patrulează pe râul Bega. Patrula Velo, sunt patrula navală. Comunică. Vă rugăm să verificați zona rivier. Se pare că au observat că sunt două persoane fără adăpost. Iar atunci când e nevoie de forțe suplimentare, vin în ajutorul bicicliștilor și agenții din patrula navală. Noi suntem atenți la absolut tot ce se întâmplă pe malurile canalului Bega. Avem o bună coordonare cu patrula Velo și cu celelalte echipaje care le avem în patrulare, dar în special cu patrula Velo observăm persoane care, știu eu, fără adăpost, care vin la terase și abordează cetățenii și nu numai, consum de băuturi alcoolice și atunci noi intervenim. Timișorenii sunt încântați de patrulele Velo și spun că se simt mai în siguranță atunci când se plimbă pe malul râului sau prin parcuri. Dacă este poliția cu noi, normal că suntem în siguranță, mai ales că mai sunt și oameni străzi. Dacă ei circulă, atunci suntem mai în siguranță. Am văzut poliția care patrulează, e foarte important, mai ales că există tot felul de pericole, mai ales seara. Polițiștii locali vor patrula cu bicicletele și cu șalupa până la finalul lunii septembrie. Mersul pe bicicletă este proba obligatorie pentru cei care vor să devină polițiști locali în Timișoara. Rudele unei românce care a lucrat pentru o familie din Ravenna și care a murit anul trecut de COVID cer acum despăgubiri de 1,2 milioane de euro de la bătrânul pe care l-a îngrijit. Moștenitorii acesteia spun că s-a îmbolnăvit la locul de muncă și susțin că ar fi contractat boala chiar de la angajator. Dan Boanță, corespondentul Prima TV în Italia, a urmărit subiectul și are mai multe informații. Dan, bună seara! Ce urmează să se întâmple și ce șanse are familia din România să primească acești bani? Bun găsit tuturor! Joi are loc primul termen la tribunalul din Ravenna, acolo unde se va desfășura acest proces intentat italianului pe care românca l-a îngrijit cât a fost bolnav, iar avocații moștenitorilor femeii susțin că infectarea care a cauzat moartea îngrijitoarei din România a survenit la locul de muncă. Prin urmare, familia care a angajat-o pe femeie ar trebui să plătească acum aceste despăgubiri. Pe de altă parte, familia din Ravenna susține că nu au nicio vină pentru cele întâmplate și că îngrijitoarea nu era vaccinată anticovid, deși i se pusese în vedere acest lucru înainte de a pleca în România în vacanță și nici nu a primit tratamentul corespunzător după ce a început să se simtă rău. În ianuarie anul trecut, românca îngrijitoare a ajuns în casa familiei din Ravenna, iar în vară, în perioada 23-28 august, aceasta a plecat în vacanță în România, contractând virusul la scurt timp după întoarcerea sa în peninsulă. Italianul a fost și el testat pozitiv pe 1 septembrie, dar fiind vaccinat anticovid, cel mai probabil acest lucru i-a salvat viața. În cazul româncii, infecția cu coronavirus a fost confirmată în 3 septembrie și, deși nu avea comorbidități, aceasta a murit la aproximativ o săptămână și jumătate după infectare. Deși familia italianului exclude legătura de cauzalitate între infectarea româncii și mediul de lucru, această poveste ajunge mâine în fața judecătorului civil Dario Bernardi de la Tribunalul din Ravenna. Este un proces de muncă în care moștenitorii din România cer acum daune în valoare totală de aproximativ 1,2 milioane de euro, spunând că acești bani reprezintă prejudiciul material și moral pentru decesul persoanei dragi. Tinerii din România sunt tot mai interesați de agricultură, iar mulți dintre studenții din universitățile de profil încep propriile afaceri în domeniu. Noua generație de fermieri aduce cu sine și un alt fel de a face business. Antreprenorii din generația Z pariază pe noile tehnologii și pe culturile bio. Tudor este student în anul al doilea la Facultatea de Științe Agricole din Cluj-Napoca și se numără printre tinerii care visează la o carieră în domeniul agricol. Când ți-ai descoperit pasiunea pentru agricultură? De mic copil, fiindcă tatăl meu tot timpul mă ducea cu el în câmp, vedeam utilaje și nu am fost pasionat de mic de agricultură. Din punctul meu de vedere, agricultura ecologică e viitorul. Și tehnologia?
și tehnologia în special. Pentru noua generație de fermieri, agricultura nu mai înseamnă doar tractor și combină. Pe cele mai moderne plantații, culturile sunt monitorizate cu ajutorul dronelor. Noul trend este pe partea de tratamente fitosanitare în agricultură. Noi facem atât comercializare, cât și prestări servicii cu aceste drone, în funcție de nevoile fermierilor. Însă investițiile în tehnologie presupun investiții semnificative. Multe startup-uri din domeniul agricol pornesc cu ajutorul banilor veniți de la Uniunea Europeană. Suntem studenți la MTC, la Măsurători Terestri și Cadastru. Suntem în anul 3. Ne pasionează dronele. Suntem viitor specialiști pe drone. Cred că tehnologia și viitorul nostru se îndreaptă spre așa ceva. Facem munca foarte ușoară. Nu chiar foarte, dar o face mai ușoară decât este acum. În România crește de la an la an numărul exploatațiilor agricole în care sunt cultivate culturi bio. S-a ajuns astfel ca 3% din suprafața agricolă a țării să fie ocupată de astfel de afaceri verzi. Nu doar hotelierii și patronii din turism se pregătesc zilele acestea pentru o vară de foc, ci și salvatorii din adâncuri. Scafandrii de la ISU Dobrogea au chemat colegi din alte 9 județe să fie gata pentru orice apare în weekendurile aglomerate ale verii. Sunt antrenamente intense pe care le fac în fiecare zi în mare, iar scenariile după care acționează sunt din cele mai grele. Cel mai greu lucru pentru scafandru este să caute pe fundul mării în zone unde nu vede nimic. Salvatorii ISU s-au scufundat astăzi la 27 de metri în largul mării ca să găsească un obiect ce le-a fost pus acolo de șefii lor instructori. Nimic nu se compară cu scufundarea în mare când vine vorba de salvări la adâncime. Cu cât mai mare e adâncimea, cu atât mai mare e și presiunea care apasă pe corpul celui care se scufundă. Și asta nu e tot. Valurile și curenții de adâncime pot face viața foarte grea unui scafandru salvator. Unele intervenții se desfășoară contra cronometru, poate fi foarte complicat, depinde cât de mari sunt valurile. În fiecare an, scafandrii ISU sunt alarmați de câteva zeci de ori în fiecare vară. Cele mai multe cazuri sunt când persoana anecată este băgată de curenți și valuri pe sub stapilopozi, departe de locul unde a fost văzută de turiști și martori, ultima oară. Iar ca să o scoată dintre stânci, scafandrii trebuie să improvizeze tot felul de unelte și tiroliene. În primul rând facem tot posibilul să găsim persoana. Nu știm unde se află cu exactitate, pentru că, în general, martorii oculari ne dau informații generale, nu ne dau informații clare. Trage de targa lateral și în vârf. Mai colo. Trage de targa. Hai. La ISU Dobrogea, scafandrii au costume speciale pentru misiunile sub apă. Sunt echipamente complexe menite să-i protejeze pe scufundător și să-i țină în siguranță mult timp la 10 de metri adâncime. Pe lângă tehnicile de scufundare, pompierii testează și capacitatea de rezistență la frig și coordonarea în apă foarte rece, dar și anduranța echipamentelor specifice la condiții extreme. Pericole sunt la tot pasul. Imaginați-vă că la județele de la care provenim avem total altfel de ape. Avem râuri, cum e Mureșul, cum e Oltu, avem râuri care au curenți puternici, care te pot deturna de la linia de căutare și te pot împinge fără să-ți dai seama în anumite obiecte scufundate, sub anumite crengi, sub anumite maluri. Plasele uitate de pe scar pe fundul apei sau lăsate special acolo sunt unul dintre dușmanii cei mai mari ai scafandrilor. Se pot încurca în ele, se pot prinde, sunt adevărate capcane. Pentru asta le trebuie cuțitul, în primul rând, să se elibereze din strânsoare. Scafandrii ISU Dobrogea și colegii din cele 9 județe detașați la mare vor fi în alertă pe litoral până la începutul lui septembrie. Will Smith iese la rampă cu o declarație șocantă. Este dezgustat de scenele fierbinți pe care a trebuit să le interpreteze pe marile și micile ecrane. Cum își motivează actorul afirmațiile tranșante, aflați imediat după pauză. Vă aștept! Will Smith face dezvăluiri nemaiauzite din gura unui actor de talia lui. Fuge de scenele de ochiate mai ceva ca atleții la proba de 100 de metri garduri. Spune sincer că filmarea nu are nicio legătură cu scena de pe ecran și spectacolul este de-a dreptul grotesc. E de Oscar, e râvnit, femeile plângeau după el și pentru multe nici că e căsătorii n-ar fi contat. E șarmant și o scenă de ochiată cu el nu știm să fie cineva care să refuze. Ce mai? În vremurile lui bune, Will Smith înnebunea minți și fura priviri doar dacă apărea în pantaloni scurți, dar altfel.
Îi place și lui să fie aplaudat și admirat, dar când e pus în fața unei scene de amor pe platourile de filmare, îi se face rău la propriu. Ar fugi de această parte mâncând pământul. Ceva mai odios, după cum singur spune, nu există. Scenele de sex sunt cea mai proastă parte a actoriei. Atunci când îl privești într-un film, există muzică și vin, dar pe platoul de filmare este un tip mare care ține microfonul, mestecă și se uită la tine. Cam așa ar caracteriza Will Smith scenele romantice din filme. Mergem la meteo, colega mea Roxana Gheorgheană, de mai multe amănunte despre vreme. Roxana, bună seara! Bună seara, bun găsit tuturor! Haideți să vedem pentru început cum va fi atmosfera pe continent, așadar în regiunile centrale, estice, nordice, nord-estice și estice va predomina vremea închisă și va ploua. În restul continentului va fi vreme plăcută. Vor mai fi câteva înorări temporare în țările vestice, centrale și sud-estice și este posibil să plouă slab în Irlanda, Scoția și Germania. Vântul va fi intens în sudul Poloniei, în Belarus și în nordul Ucrainei, în Lituania și Letonia. Temperaturile vor mai crește în sudul și sud-estul Europei și se vor atinge maxime de până la 37 de grade în Italia și valori mai mari de 31 de grade în țările baltice. Mâine la noi în țară vremea va fi frumoasă și caldă, temperaturile maxime se vor încadra între 21 și 31 de grade, cerul va fi variabil cu unorări temporare și posibile averse însoțite de descărcări electrice și vânt destul de activ. De asemenea, vântul va avea unele intensificări și la munte, dar și în regiunile nordice și pe arii restrânse în cele estice și sud-estice. Și în București se menține vremea caldă și frumoasă, cerul va fi variabil, iar temperatura maximă se va situa în jurul valorii de 31 de grade și sâmbătă vom avea parte de vreme caldă, dar și de instabilitate atmosferică. În a doua parte a zilei se va înnora și sunt anunțate averse, descărcări electrice și căderi de grindină. Temperatura maximă va fi atât de 30 de grade. Duminică atmosfera va fi instabilă, după amiază sunt șanse mari să plouă, vântul va fi și el destul de activ, iar maxima nu va depăși 28 de grade. La munte, temperaturile mai cresc puțin și va predomina cerul variabil. Sunt posibile înorări temporare după amiază și seara și de asemenea sunt șanse să plouă. Vântul va avea intensificări în Carpații Orientali și în Munții Apuseni. La mare, vremea va fi relativ caldă, cu temperaturi maxime cuprinse între 21 și 23 de grade, iar apa mării va avea valori cuprinse între 15 și 20 de grade. În prima parte a zilei, cerul va fi variabil, dar după amiază se va înnora și vor fi averse însoțite de descărcări electrice. Mă opresc aici cu informațiile despre vreme. Noi ne revedem mâine dimineață la Focus la prima oră. Să aveți o noapte liniștită, numai bine! Doamnelor și domnilor, Focus se încheie aici. Știrile noastre le puteți vedea și pe site-ul focusprimatv.ro. O nouă crimă, un nou caz rezolvat de The Sniffer. Serialul începe la ora 20, iar de la ora 22, Dragoș Pătraru va aduce Starea Nației. Să aveți o seară frumoasă!